Bună ziua, dragilor, și bine ați venit pe canalul meu Delicatese Eli. Astăzi vă propun să facem împreună cornulețe fragede umplute cu gem și nucă sau cu rahat. Haideți să vedem ingredientele de care avem nevoie și modul de preparare. Pentru aluat avem nevoie de 200 de ml de smântână cu 30% grăsime, 200 de g de untură de porc, 50 de g de zahăr pudră, 2 gălbenușuri de ou, coaja rasă de la o lămâie, o linguriță de extract de vanilie sau 2 pliculețe de zahăr vanilat, 4 g de bicarbonat de sodiu, puțină sare și făină cât cuprinde. Mie mi-a intrat aproximativ 500 de grame. Pentru umplutură avem nevoie de 300 de grame de rahat turcesc, 60 de grame de nucă măcinată și aproximativ 40 de grame de gem. Eu am folosit de afine, dar puteți folosi gemul pe care îl preferați dumneavoastră. În plus mai avem nevoie de zahăr pudră pentru a pudra cornulețele. Acestea sunt toate ingredientele de care avem nevoie, așa că haideți să ne apucăm de treabă. Punem într-un bol încăpător smântâna. Eu am folosit o smântână cu 30% grăsime. Adăugăm gălbenușurile, 50 de grame de zahăr pudră, o linguriță de extract de vanilie, coaja rasă de la o lămâie sau de la o portocală, puțină sare. Separat stingem bicarbonatul cu o linguriță de suc de lămâie. Adăugăm și bicarbonatul și amestecăm bine cu un tel. Adăugăm și untura. Dacă nu aveți untură, o puteți înlocui cu unt. Untul trebuie să fie gras, să aibă cel puțin 80% grăsime. Adăugăm făina puțin câte puțin și începem să frământăm. Dacă aluatul este foarte lipicios, mai adăugăm puțină făină. Când am obținut un aluat moale, dar care nu se lipește de mâini, îl punem într-o folie de plastic și îl băgăm la frigider pentru aproximativ 30 de minute. Între timp pregătim umplutura. Amestecăm gemul cu nucile măcinate. Este bine să folosiți un gem mai gros. Dacă este prea subțire, va trebui să puneți nucă mai multă. După 30 de minute, scoatem aluatul de la frigider. Pudrăm masa de lucru cu făină și dăm aluatul prin ea. În felul acesta ne va fi mult mai ușor să-l tăiem. Împărțim aluatul în 2 părți egale. O parte o punem din nou la frigider, iar cealaltă parte o vom împărți în 3 părți egale. În total vom face 6 bucăți de câte 160 de grame fiecare. Pudrăm masa de lucru cu puțină făină și întindem bucata de aluat cu ajutorul unui sucitor. Vom forma un cerc cu diametru de 29 cm. Pentru a-i da o formă perfect rotundă, o voi decupa cu ajutorul unui capac. Capacul pe care l-am folosit are diametru de 29 cm. După ce înlătur mărginile care sunt în plus, voi tăia foaia în 4 părți egale. Fiecare sfert îl voi tăia în 3, astfel încât voi forma 12 triunghiuri lunguiețe. De data aceasta, voi umple cornulețele cu rahat turcesc, așa că pun pe fiecare triunghi câte o bucățică.
Acum rulez cornulețele rând pe rând și cum am ajutoare, treaba merge mult mai repede. Din cele 3 bucăți de aluat, mi-au ieșit 36 de cornulețe. Acum le voi așeza pe o tavă de cuptor tapetată cu hârtie de copt. Le voi coace la cuptorul preîncălzit la 180 de grade pentru aproximativ 17 minute. Timpul de coacere diferă de la un cuptor la altul, așa că vă sfătuiesc să stați cu ochii pe cuptor, pentru că la dumneavoastră este posibil să se coacă mult mai repede. Imediat după ce le scoatem din cuptor, le pudrăm cu zahăr farin. Din următoarele 2 bucăți de aluat, voi face în același mod cornulețe. De data aceasta le voi umple cu gem și nucă măcinată. Mi-a mai rămas o bucată de aluat. La aceasta o să-i dau o formă pătrată, pentru că vreau să fac câțiva trandafiri. Voi tăia aluatul astfel încât să formez pătrate de aproximativ 5 cm. La fiecare pătrat voi cresta colțurile pe diagonală. Așa trebuie să arate pătratul după ce îl tăiem. La aceștia voi folosi ca umplutură tot bucățele de rahat. Acum înfășurăm fiecare bucățică, astfel încât să formăm un trandafir. Le vom coace și pe acestea, la fel ca și pe primele, la 180 de grade pentru aproximativ 17 minute. Le pudrăm și pe acestea cu zahăr și este bine să le lăsăm cel puțin o zi pentru a se fragezi. La mine este imposibil să le las până mâine, deja au dispărut un sfert din ele. Aceste cornulețe le puteți păstra cel puțin 2 săptămâni într-o cameră răcoroasă. Cu cât le lăsați mai mult, cu atât sunt mai fragede și mai bune. Haideți să vă arăt și cum arată în interior. După cum vedeți, sunt foarte fragede și se sfărâmă foarte ușor. Aceasta este una dintre rețetele mele de cornulețe. Sper că v-a plăcut și sper să o încercați și dumneavoastră. Vă mulțumesc că ați fost alături de mine. Vă doresc multă sănătate și sărbători binecuvântate alături de cei dragi.